haida. Teodora Calagiu Garofil. Azi va nada în Maharau și ascultă de adânc un alt tineri armân minat lumea artistică. Ți a reluată premii internaționale cu filmele Eu când vreau să fluier și Loverboy. A este iasti cum duchit, iasti zborul de George Piștereanu. Chiar că s-a friștit
chasime. Aristomoglu. Și Aristoa Sirma Gucci, ea este de mult înșat. Luai Cârliglu, more cotâmbarea, vecină sos în sos, veci cărarea. Luai Cârliglu, more cotâmbarea, vecină sos în sos, veci cărarea. Să-mi duc la unde voi ne-am dali, sus tu mulți-ți-an la putari. Să-i